Salutare și bine v-am găsit la un nou videoclip și de toate. Împreună cu Andrei, Minecraft Pocket Edition o să facem. Da. Și ne-am băgat un mod 1. Cum era versiunea? 1.0.0. Nu știu. Bă, nu mai da! Să le prezint la lume. Uitați aici o, stai mă, nu mai cu fundul la misa. O lamă care mai are jumătate de viață. Și dacă îi dau una, a murit. Și am luat XP-ul. Am murit pe eu. Bă, dar taie mă lemnul. hai bă, sus pe munte. Ce prost ești. Da, unde ai băgat? Am vrut eu să mă bag pe palomul. Ia dă stăpă, merge? Să vedem dacă am numele prea lung sau... Așa. Pro gamer de aici. Ce te mă rog? Am uitat! Lumea și să vă arăt ceva. Mă, știu, mă. Gamerule. C-E-E. Așa, bă. Inventory. Truie. Și vedeți? Pac! Nu mai Bă, tu era. știi pentru ce este inventory? Da, Pentru ce este? nu știu. Ești bă. Tu ești bun. Nu trebuie să... Asta, nu poți să spargi lemn, nu poți să spargi nimica. Trebuie doar să găsești tu niște resurse și am mai găsit o de asta. De cum poți să spargi lemn? Pentru că eu- nu mai sunt pe la mă. Ah. Sau poate că nu ești tu setup pe aventură. A trecut sora mea. A trecut titușa. Bă, hai pe munte. Acum. Sigur mă știți pe mine. Adică foarte sigur mă știți. Pro Gamers! Super! Da. Te și așa. Adică chiar așa e canalul meu de YouTube. De ce? Eu știu, bă, sărăcuța, nu mai are mămiuc. Lasă acolo. Și ne scuipă. Ce ia mă scuipă? Tot te-am curtul. Deci lume Pardon și pentru- la mamică o scuipă. Iar m-a scuipat panorama. Păi de ce, da, mă? Fac o debica, bă, de data asta n-a făcut nimic. Am dat din iers, mă. Ce? Și stați puțin. A, nu, lasă. Bă, da, tași, măi. Eu m-am urcat pe munte și tu ce faci? Eu Aproape. fac un târnăcop. Da. Orice copil nu poate să reziste fără Ești un... votare, mă, că am găsit care e bun. Și putem să luăm, să ne facem torții, dar tu vrei doar să ne urcăm pe munte. Așa și? Da, acolo parcă nu găseam torții. Eram secat. Iar am căzut. Ce torți găseam noi pe munte, mă? Tu te-au Săpam! Mă, tu găsești torții, mă? Nu mă torțe. Păi tu de ce ai zis torți? Am greșit, da. Ok, hai să-mi iau și caură. Te-mi trebuie... Lumea și sunt înfundat. Ce? Sunt înfundat. da. Am răcit. Dă-ți mă atât pe nuvitul. Că am și plecat. Unde, mă? Nu, nici nu mai te văd. Aici fac eu casa. Căzui. Andrei, eu ce loc bun de casă, mă. Și cu mine. Ce o mină. Ok, hai, vine, mă. Merge? Ce da? Ai. Tu pe unde te-ai dus, mă? Dacă ești. A, da, lăsai crafting table acolo, bă. O, lasă. Ce fătălău. Te duci înapoi? Ce? Da. Nu, mă, fii atent cum se face.
unul și unul era pe aici. Te-ai pierdut. Nu m-am pierdut. La salul, măi, lamă. Cum ar fi? Bășinele, bășinele. Lasă-mă că am făcut eu un crafting table. Hai mă, vină încoace, pe unde te-ai dus? Stai, mă, Nițel. Mare chestie. Las că-ți dau eu tăpât. Hai mă. Ai, mă, stăteam eu acum după tine. Așa. Nu mai... Aoleu. Întreb. Să de noi atât. Pui, ce mă enervează. Cine? Tâpă vai. Ia uite-te mă sus, sincer. Da, m-am văzut. Bă, eu dau zi, bă. Pune, mă, crafting table. Stai, mă. Gata. N-am mai bine. Gata. Da, n-a venit niciodată. Băi, de data asta a fost prima noapte. După aia ne ducem și noi să căutăm oi. Un târnăcop. Andrei, tu de și ia lemn, eu mă duc la târnăcop. Da? Ca să fac ce să Să iau piatră eu. Eu măcar bine cam piatră. Da, și găsi cărbun. Eu am 11. Să fac și un târnăcop de des de Eu mai iau piatră. resurse de la animal. Da, mai ia Și și lemn. lemne. Bravo. Era șmecher să fim 3, bă. Da, să știi, bă. Unul la lemne, unul la minat, unul la... Ce fără? La animal? Da, și gata. Da, bă. Serios, da, mă. Asta e soarta. Deci tu știi cum o să ne facem casa, mă? De lemn de acacia. De copac portocaliu. Știu, Că doar îndește sub aici. din savană, mă. Știu, mă, copac din savan. Mamă, cât cărbun. Vină și tu. Eu am 11, mă. Da, lasă că... Da, mă, dar iau și eu lemn. Ei, nu, lasă că e lemn, eu cărbun. Am zis, las că îl împărțim, bă. Îți dai seama. Iron. Bravo. Mai e? Hai. A? 5, cred că e. 5? Da, 5. Tot mai bici moară porci. Criminalule! Sunt buni porci, mă. Te ajută la sănătate. Te ajută, dar tu ești criminal? Și ce? În serie, de purcei. Și pe tine cum să nu Ia vină mă la mine, hai, să te văd. Un târnăcop în cap. Și o să din cap. Ia vină, hai, vină. Vină aici, hai vină bă. Hai că te aștept. Hai că te aștept cel mai mare de la că-mi dau la... Hai, unde ești bă? Mai să fii, nu mai să fii. Eu tălie. Hai mă, vină aici. Hai mă, vină. Bă, mor! Ți-ai dat gamerule? Nu. Nu ți-ai dat? Pitoți. Pimă, da, mă, ce fraier ești. Ha. Hai. Stai că-mi dau tupă direct. Nu mai stă să... Dar să nu mă omori. Da, mă, da. Te chemam, bă, pe tine. Ce? P-ro... Nu mă deste. Ga... Ne... Aoleu. Cu litere mici, mă, ale astea. Primele, mă. Și primul, nu, mă. P mare, R o mic. P... R o Ro... game. Ga... Me... Am. Teleportează-mă tu la mine. Bine. Așa. La. Hai, mă. Du-te!
Uite, mă! Ce? Căzui! Unde? Da. Oi. Las că am venit. Stai. Stai, mă, nu mă teleporta. Cred că știu unde ești. Ia uite. Da, și te văd deja. Să nu mă omor, că eu nu mi-am dat gamer-urile. Nu vrei să-ți dai? Ce? Nu vrei să te omor? Bă, dacă mă omor, eu ies după mapa și nu mai filmez nimica pe mapa. Și care interesul meu? Care ce? Să nu mai filmez. În fin, lasă. Cu filmatul și cu nefilmatul. Căzui. Bra. Și lume, sper să... Și fraților, mai bine așa, să strângem noi câteva like-uri sau mai multe de... Cred că se face noapte. Andrușcă, Ce mă? băiete, bă. Dă și mie mâncare. Eu sunt cerșitor. Crezi că eu descuiam prea multe? Bă, Să-mi bea mai și la furnal. dacă tai, mă. Ce? Pe o de ăsta, o de ăsta și două de ăsta. Cu o de asta și cu 2 dele. Păi da, pinsilea numerele. 4, 8 și 4, stai ți 4, 4. Carniți. Deci am război și tu mai mult. tatuaj naibii. Vă să i-am dat odată. N-ai de aici carnea asta. Scuzi. Bă! Scuzi, mă, n-am vrut, mi-a scăpat mâna. Dacă mai dai vreo de câteva ori, eu mor. Nu, asta e. Fac peperușul O de... găină mea, așa. Cât nivel ai? Eu? Da. Hai. Îți dai și tu chep inventoritor? Gata. Eu cât nivel 1. Tu? Ce? Tu cât nivel ai? 2. Tu mai ai carne, mă? În afară de aia? Putem să ne facem un pătuț. Nu atât. Da. Păcat. De păcate, da. Eu nu fă. Eu m-am la minat. Și eu o să fac Tarantulă. epoca de piatră. Tarantulă. Nu vreau să zic tot versul. Tarantulă, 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 tarantulă. Tarantulă, tarantulă. Tarantulă. Tarantulă, pecoiță. Bă, 13 minute. Mai filmăm? Ce? Mai filmăm? Fă ce vrei. Mai filmez un minut până la 14. Păi ai hidratat un aeron, tu, bă. Ce are? Ăsta de aici, de sus. Ia mă, ce are, mă? Ia să vedem. Asta de la ieșit, mă, eu te intri. Uite, mă, Andrei. Uite, mă, intri. Ce rămâci? Bă, dar eu n-am venit pe aici, pe Pălici. Am venit eu și l-am bratat eu. Hai. Și așa am 6 aero. Și 3 Lumea, cred că o să încheiem și acest episod. Nu uitați să lăsați like și să vă abonați, desigur. Salut! Și pa! Vă pupa, pa! Tarara!